lume, azi jucăm Headball. Dacă vă place seria, dați like și subscribe. Și nu mai am un abonat, nu știu de ce. Da, la început de ieri. Nu am jucat. Cine știe ce. Da, puteți să jucați cu mine, să instalați Headball online. Sunt cam răcit. Da. Da, dacă vă place seria, dați like și subscribe. Start match. Ia. Cu cine ne jucăm? Amatori. Da, nu o să mai filmez Clash Royale, Headball și altceva, nu să mai filmez. Ce are ăla? Pământ. Nu știu ce-i lag. Cred că te la el. Bară! Îi lag. Hai mă, pe bune! Nu-mi place că nu sar. Ce mai porcărie, că are un lag care nu-mi place mie. Golazo! Gol. Dădeam și eu gol, bă. Da. Nu sunt bun că l-am instalat ieri. Mai fac și episoade de Headball și alte fac 2. Mai multe. O să mai facem un meci două, cred. Nu știu. Nu, ăsta are iPad.
Da, două. Lag. Băi. Fluiel așa. Patru, doi. Să nu au copyright. Cam asta a fost azi și eu o să mai revin cu instalat de ieri și dacă v-a plăcut episodul, dați like și share și ne revedem data viitoare. Pa!